Imperfecțiunea corpului meu, pe care o iubesc cel mai mult, este sânul. Și nasul meu. Și cicatricile pe care le am, pentru că am Imperfecțiunea mea căzut de preferată foarte sunt multe ori. sânii. Cicatrice. Corpul meu este una dintre imperfecțiunile mele preferate. este cicatricea de când Imperfecțiunea mea preferată este zâmbetul De meu. față este barba mea. Un dinte strâm. Sunt urechile mele. Privirea din exterior aduce... Cicatricea cumva e un semn care durere. Imperfecțiunile. Știu să îmi identific mult mai bine imperfecțiunile decât calitățile. Imperfecțiunile care nu se pot ascunde prin haine și imperfecțiunile pe care le purtăm mai pe departe față. grafice și erot. Urechile mele sunt clăpăuge. Corpul în general nemusculos. Abdomen plat. Sânii mult prea mici. Urechi. nu am putut să mă privesc pe mine însă în oglindă. Sunt un întreg și trebuie să mă iubesc pe mine așa cum sunt.